Oamenii cinstesc locul, iar încrederea este elementul care unește o comunitate. Muncesc să merit și să obțin încrederea dumneavoastră și cred că oamenii care nu au fost niciodată serviți, care sunt competenți, au o pregătire profesională consistentă și sunt hotărâți să spună stop hoției, pot face diferența. Ne dorim ca satele noastre să arate ca afară, să fim mândri când ne vizitează cineva, de ordinea și de curățenia locului, dar pentru asta avem nevoie de investiții. În satul Oieșdea voi construi o bază sportivă modernă, cu vestiare și teren sintetic, plus un teren de tenis. Aici tinerii își vor putea petrece timpul sănătos, acestea vor putea fi folosite gratuit de toți cetățenii comunei. Pentru copii vom construi un parc modern dedicat fiecărei grupe de vârste unde se vor putea juca în siguranță. Votați Gheorghe Petrean pentru a avea în acest loc un parc pentru copii la standarde europene. Gratuitatea salubrizării va fi implementată imediat ce voi câștiga primăria Galda. Locuitorii merită acest beneficiu din moment ce avem halda de gunoi pe raza comunei. Și așa va fi, gratuit. Albea râului care străbate comuna va fi amenajată în regim de urgență. Votați Gheorghe Petrean pentru amenajarea în regim de urgență a râului Galda de Jos. În Galda de Jos, în locul fostului sediu CAP, va lua naștere un centru de permanență unde vom avea un doctor non-stop. Cetățenii comune merită să fie tratați, merită să fie respectați. Acest centru va fi deservit și de o ambulanță. Pentru necuvântătoare vom face un cabinet veterinar modern dotat cu o ambulanță veterinară, doctor veterinar și asistenți veterinari de sat. Satele din partea de sus, Mesentea, Benic, Cetea, Galda de Sus și Poiana Galdei vor beneficia de investiții serioase în infrastructură. Lucrările pentru introducerea apei, canalizării și asfaltarea le vom face cu firme locale, cu oameni harnici și muncitori de pe raza comunei. Împreună vom reda strălucirea comunei, iar satele din sus să primească condiții decente, iar banii vor rămâne aici, în comună. În 27 septembrie schimbăm foaia și începem împreună să reclădim comuna noastră dragă. Sunt Gheorghe Petrean și alături de o echipă de oameni creativi și muncitori vom face din Galda o comună modernă, așa cum ne-o dorim. 27 septembrie va fi ziua când se va face dreptate.